Salutare, oameni buni! Bine ați venit pe canalul Mănânc cu Poftă. Vă salut de aici, din Mamaia Nord. Sunt cazat într-un apartament cu 2 camere, pe care am dat 2.200.000 pe noapte. Am luat 3 nopți. Ia uitați ce viu! Frumos peisajul. M-am trezit acum și mă pregătesc de micul dejun. Și fiți atenți că în loc să mă duc la restaurant, prefer să-l iau preparat de mine, să-l servesc. Ia uitați aici, eu zic că arată bine. Și cu pateul ăsta Ardealul. Mi-am luat un fresh din ăsta de raspberry and blueberry. În orice caz e foarte bun. Un fresh așa. Și ce conține micul dejun? Mi-am făcut așa țărănesc, ca să zic. Roșii, gogoșari, zacuscă, brânză și un mezel din ăsta pe care l-am luat din Kaufland, interesant, așa, cu ardei înăuntru. Și aici avem icre, icre făcute de casă. Și bineînțeles pâine. Și cred că e cel mai ok mic dejun pe care poți să-l iei așa la terasă, așa pe malul mării. Eu așa zic. Dintre pateuri, dacă e să aleg, întotdeauna, nu știu, mi se pare Ardealul cu fainoșag ăsta. Ori mi se pare mie, ori chiar e cel mai bun. Nu știu. Și raport preț-calitate e ok. Ăsta, dintre toate sucurile astea fără alcool, combinație bere-suc sau ceva, mi se pare cel mai interesant la gust. Așa. Brânza am luat-o, este telemea de vacă. Zacusca asta e făcută în casă. Este foarte, foarte bună. Așa, roșii gogoșari, bineînțeles, cumpărate nu din market, luate de la țară, pentru că alea din market sunt nașpa, n-au niciun gust. Cam asta e micul dejun aici la malul mării. Micul dejun țărănesc, ca să zic așa. Concepție proprie. Da. Am început să mănânc, băi, oameni buni. Combinația asta icre, gogoșar, roșie și brânză mi se pare super tare. Deci îți lasă așa un gust extraordinar în gură. Am gustat și din mezelul ăsta luat din Kaufland, cu ardei. Băi, oameni buni, e bunicel. Ăsta e iute, asta are o parte iute aici. Infiltrația asta de ardei. E un mezel bunicel, se aseamănă așa cu un fel de parizer, dar e destul de scumpicel per kilogram. Deci nu e parizer de la ieftin. Eu sunt încântat așa de gust, bunicel. Foarte greu mai găsești mezeluri bune în țară, foarte greu. Spre exemplu, am mâncat mezeluri în Belgia, sunt mult mai bune. Nu știu cum le fac, dar sunt mult mai bune. Am trecut la partea în care beau fresh-ul ăsta. Mamă, ce bine e să... E cam vânt aici, mare, e cam învolburat așa. Da, e foarte mișto așa să stai, să mănânci, să bei și să te uiți la peisajul ăsta superb, așa fantastic. Cu valurile, cum fac spumă. E ceva super, super. Oameni buni, câteodată un mic dejun din ăsta mai simplist, mai țărănesc, e mult mai ok. Și de ce nu și mai ieftin decât să te duci la restaurant să dai 80 de lei pe un mic dejun sau, da, cu suc, cu tot, îți iau 80 de lei, chiar și 1.000.000. Îți iei și ți-l faci cum vrei tu, doar să nu-ți fie lene, ți-l faci cum vrei tu și e mult mai ok. Uitați ce scrie, bine, nu știu dacă se vede pe cameră, pe cocioaba aia scrie Bali Beach, Bali Beach. De-a dreptul o cocioabă. Băi, am început să copiem așa titluri din astea de stațiuni, de plaje mărețe.
pe plajă la noi.